La mulți ani pentru cei care sunt în relații și petrec alături de cei dragi sărbătorile. Însă acest video îl fac în special pentru cei singuri de Crăciun sau de sărbători. Dacă sunteți tineri, încercați cumva să găsiți alte metode de socializare decât cele de pe internet. Încercați și în lumea reală, că nu e ok să rămâneți singuri de sărbători la vârsta asta. Adică mă refer undeva 18-30 de ani, cam ceva de genul ăsta. Dacă sunteți între 25 și 35 de ani și încă sunteți singuri de sărbători, vă recomand să vă schimbați stilul de viață, luați-vă un job mai ușor, că se poate. O să fac un video în viitor special pe tema asta, nu insist acum. Dar există un job mai ușor. Și de asemenea mai renunțați puțin din pretenții, pentru că riscați să treacă timpul și să nu aveți pe cineva apropiat sau să nu simțiți că aparțineți cuiva. Și pentru asta trebuie să lăsați puțin din pretenții și să vă alegeți un om poate nu atât de inteligent, poate nu atât de cu succes la bani și la altele, dar unul care se poate atașa de dumneavoastră și să aibă nevoie de dumneavoastră. Pentru cei care sunt singuri și au undeva între 35 și 45 de ani, cumva același lucru, da? Iar pentru ceilalți care sunt peste 45 de ani, e o problemă într-adevăr să nu ai copii, să nu ai familie la vârsta asta. Bănuiesc că părinții sau rudele apropiate cu care ați crescut, care v-au crescut, sunt foarte bătrâni sau chiar s-au dus, s-au prăpădit și riscați să rămâneți și mai singuri. Între 45 și 55 de ani, încă sunteți în putere, puteți să mergeți să ajutați pe la casele de copii sau alte zone, să vă implicați în niște proiecte din astea de ajutor pentru animale, de exemplu, și unde să vă găsiți perechea acolo. Și în felul ăsta, la anul, să nu mai stați singuri sau să nu aveți sentimentul că nu aparțineți cuiva. Pentru ceilalți de peste 55 de ani, iarăși e o problemă faptul că nu aveți familie și altceva. Prietenii s-au dus și ei sau sunt cu familiile lor, vă întâlniți doar în timpul anului. Puteți să încercați să vă găsiți parteneri de jocuri, de socializare sau chiar de viață. Chiar dacă la vârsta asta nu atât mai contează, eu știu, să ai un partener de viață, o jumătate amoroasă, să zic așa. Dar puteți totuși să socializați pe lângă lucrurile pe care le-am spus înainte, pe lângă domeniile în care puteți să intrați, puteți să mergeți la azil și acolo sunt o grămadă de oameni de vârsta dumneavoastră și puteți să socializați cu ei. Nu neapărat ca și om care e îngrijit de alții, ci ca îngrijitor pentru alții. Să vă angajați acolo. Se poate. Un job mai ușor, de exemplu. Doar pentru socializare. Și eventual să și mâncați acolo la prânz, poate să și dormiți. Nu aveți necesități speciale, nu are nimeni grijă de dumneavoastră, dimpotrivă dumneavoastră ajutați. Încercați să vă găsiți un astfel de azil la care să lucrați, cu o jumătate de normă, cu un sfert de normă, cu 10% din normă, pentru lucruri mai ușoare, doar pentru socializare. Iar dacă puteți, asta ar fi cel mai bine, totuși să vă găsiți un loc de muncă cu un personal apropiat de vârsta dumneavoastră, ar fi cel mai bine, care să vă dea satisfacția că vă puteți împrieteni cu cineva în așa fel încât să nu mai fiți singuri. Iar pentru cei care nu au de gând nici una, nici alta, să știți că sentimentul de singurătate e destul de comun. Nu sunteți singurii care se simt singuri. Sunt alții care se simt singuri deși sunt în familie. De ce? Pentru că își pun așteptări prea mari. Fac așa din întâlnirea asta de Crăciun și de Anul Nou un fel de examen, așa, hai să retrăim ce a fost odată când eram copii. Nu se mai poate asta și din păcate companiile astea de produse alimentare și de alte feluri profită de nevoia asta de abundență acum pe final de an pentru recuperarea a ceea ce nu s-a întâmplat în timpul anului și mulți dintre oameni încearcă să, acum pe ultima 100 de metri, măcar să se distreze.
decât să își îndeplinească dorințele pe care și le-au pus anul trecut. Nu au reușit majoritatea. Și atunci au sentimentul ăsta de neaparținere. Deci nu sunteți singuri, nu vă îngrijorați că vă simțiți în felul ăsta, sunt și alții și probabil că va trebui să lăsați un pic planurile mai jos anul ăsta, în așa fel încât să nu aveți sentimentul că ați pierdut anul. Asta e pentru toată lumea. La revedere și un an nou bun, fără cele mai mari împliniri și cele mai nu știu cum. Un an nou bun, adică asta ce înseamnă? Să fie la fel ca precedentul. La mulți ani!